Modernismul și tehnologia devin din ce în ce mai accentuate în casele românilor, iar Samus vine cu soluții elegante în sprijinul tău. Sunt Daniel Nuță și astăzi vom vorbi despre noul side-by-side de la Samus, care se remarcă printr-o eleganță deosebită și surprinde printr-un design modern, cu o formă bine conturată ce se adaptează perfect în bucătăria ta. Side-by-Side-ul este un aparat frigorific cu o lățime de 90 cm, cu distribuirea compartimentelor pe o parte și pe cealaltă, frigider și congelator. Inoxul din care e confecționat îi conferă o valoare estetică deosebită, dar îi mărește și durata de viață. Să vă povestesc puțin despre tehnologia 5 senzori. Tehnologia 5 senzori va asigura o comunicare perfectă între tine și side-by-side-ul tău. Dispune de 3 senzori interiori, unul pentru fiecare compartiment, iar unul în display. Completarea tehnologiei se face prin senzorul de siguranță și cel de poziție. Toți acești senzori sunt conectați la placa de bază care perfecționează interacțiunea ta cu aparatul. Sistemul Full No Frost. Cu ajutorul sistemului Full No Frost, uiți de dezghețarea manuală a frigiderului și a congelatorului. Aerul rece va circula uniform în interiorul celor două compartimente și își va menține o temperatură constantă, evitându-se astfel formarea gheții. Noul sistem de ventilație Full No Frost va salva și spațiul de depozitare prin ventilatoarele de dimensiuni foarte reduse, ceea ce înseamnă mai multe produse la tine în frigider sau congelator. Clasa energetică A+. Noul side-by-side de la Samus te ajută să economisești. Consumul anual este de doar 358 de kW, până la 25% mai mic comparativ cu orice alt produs similar din clasa energetică A. Volumul mare, 429 de litri. Cu un volum total de 429 de litri, side-by-side-ul Samus este perfect pentru a răspunde nevoilor tale și familiei tale. Încăpător și inteligent compartimentat, cu o capacitate a frigiderului de 291 de litri și a congelatorului de 145, acesta se remarcă printr-o utilitate sporită și fiabilitate. Aparatul side-by-side de la Samus vine dotat cu rafturi din sticlă, cu finisaje din inox pe fiecare parte și cu balcoane pe fiecare ușă. Cu ajutorul panoului Touch Control, setezi rapid temperatura din interiorul frigiderului și a congelatorului și selectezi programul dorit pentru nevoile tale. Iar datorită display-ului LED elegant, vei vedea tot timpul numărul de grade din cele două compartimente. Deblocăm modul și intrăm pe Smart Mode. Setând funcția Smart Mode, acesta își va seta singur temperaturile din cele două compartimente, frigider și congelator, în funcție de temperatura ambientală. Setează funcția Eco, iar frigiderul va funcționa optim la cel mai mic consum de energie posibil. Super Cooling. Păstrezi alimentele proaspete o perioadă de timp mai îndelungată, imediat cum le-ai cumpărat. Găsește-le loc potrivit în frigider, apasă funcția Smart Cooling și frigiderul va scădea la temperatura de 2 grade în timp de 2 ore. Astfel, produsele recent introduse în frigider sunt răcite mai repede, iar cele care se aflau deja în interior sunt protejate de a le încălzi. După aproximativ 2 ore, temperatura va reveni la cea setată inițial. Super Freezing. Păstrează prospețimea și gustul desăvârșit al fructelor, legumelor sau cărnii cu ajutorul funcției Super Freeze. Printr-o simplă atingere a modului Super Freeze, temperatura din interiorul congelatorului va scădea la maximum de minus 22 de grade, iar alimentele tale se vor congela într-un ritm mult mai rapid. La aproximativ 6 ore, temperatura din interiorul congelatorului va reveni la cea setată inițial. Lumina interioară LED. Ai tot timpul alimentele la vedere. Becul LED, situat în partea superioară, asigură vizibilitate maximă în orice colț al frigiderului sau congelatorului. Siguranță 100%. Pentru a evita orice fel de accidente și folosirea necorespunzătoare a aparatului frigorific, poți bloca display-ul Touch Control după setările făcute. Iar în cazul în care uiți vreuna dintre uși deschise, după 90 de secunde o alarmă va porni și te va anunța că trebuie să le închizi.
Bucură-te de confort, bucură-te de tehnologia și modernismul de la Sounds. Exact ce spuneam.